Scuturăm degetele cu sunet. Și adunăm puterile din partea dreaptă. Apoi puterile din partea stângă. Punem pumnii așa. Adică ne arătăm puterile. Tragem aer în piept. Întindem mâinile în față. Cu sunet și mai tare. 1, 2, 3. Super! Și spunem așa. Tiribam. Tiribam. Tiribum. Tiribum. Maturile magice. Maturile magice. Să apară. Să apară. Acum. Acum. Ne prindem. Trecem la treabă. Fiecare cu maturile și oamenii mai și ne facem cu mâna norișorilor. Nu te mai gândi că tu ești mică.